sau cu ce faci tu? Să-mi faci ok. Bună dimineața! Bonjurică, bonjurică! 30 de minute peste ora 10. Astăzi, în platou, îi urăm bun venit lui Ștefan Dinescu Crăciun, un vlogger foarte recunoscut și foarte respectat de către cei 10.000 de abonați. Bună, Ștefan, ce faci? Bună, Teodora, mulțumesc pentru invitație. Iată, în vizită pe la voi astăzi. Mă bucur să fiu aici împreună cu dumneavoastră. Da, și spune-ne despre vlogul tău, ca să știe și radiospectatorii. Vlogul meu e în principiu despre pasiunile mele, cafea, motociclete și de curând am făcut și câteva episoade despre scufundări. Foarte frumos. Și cum ți-ai dat seama că e timpul să faci vloguri, să-și dea lumea seama care sunt pasiunile tale și... M-am gândit să încerc, să văd cum o fi. Nu mă deranjează, ba chiar îmi place să vorbesc în public și atunci am zis să încerc să fac chestia asta. Foarte frumos. Și ai primit like-uri? Da. Lumea chiar urmărește filmulețele. Numărul de vizualizări crește pentru început. Așteptăm mai mulți abonați. Sper să fie interesați de ce fac eu acolo și să interacționăm, să comenteze la filmulețe, să-mi dea idei de subiecte pentru următoarele episoade de vlog. Așa, am înțeles. Dar spune-ne și nouă, care îți place cel mai mult dintre ele? Cu care ai început de mai mult timp? Cred că primele filmulețe le-am făcut despre cafea. Pentru că am vrut să vă răspund întrebări care mi se puneau foarte des referitor la prepararea cafelei, la diferențele dintre cafele, de arome, de parametrii apei și o grămadă de alte chestiuni. Și atunci m-am apucat de vlogul ăsta, am zis ok, hai că o să răspund într-un singur loc și o să rămân acolo filmat forever. Și a mers ideea ta? Te mai întreabă lumea chiar așa de des? Nu așa mult, încă mă întreabă, dar probabil oamenii din țară care ar fi întrebat, acum văd răspunsurile mele la acele întrebări, chiar și dacă nu le-a trecut prin cap să le anunțe. Am înțeles. Tu asculti Rock FM? Da, încerc pe cât posibil în fiecare dimineață în drum spre cafenea să ascult Rock FM, cel puțin când vin cu mașina. Foarte frumos. Ați urmărit Morning Glory. Morning Glory, Morning Glory. Dăm cu spray la... Doamna Flori. Mulțumim că ne-ați urmărit. Turururu!